Cupa României la handbal feminin debutează miercuri cu faza optimilor de finală ale competiției. Cele 8 partide din faza inaugurală sunt programate în cursul zilei de 27 aprilie. Startul primelor două jocuri se dă la ora 17, iar de la ora 18 se dispută alte 5 partide. Primul fluier al meciului vedetă din această fază a competiției se va face auzit începând cu ora 21. ACS Volei Municipal Zalău continuă lupta pentru titlul de campioană. Luni seara, elevii lui Stoian Stoev și Bogdan Nicolae au avut un start de partidă mai timid, dar până la urmă au reușit să-și facă jocul și să aducă bucurie în sufletele celor 900 de spectatori prezenți în sala sporturilor din Zalău. Setul inaugural a debutat cu o ușoară dominare a oltenilor, care au intrat în avantaj la primul timp tehnic de odihnă, scor 5-8. Zălăoanii au strâns rândurile și au egalat scorul la borna punctului cu numărul 13 și au intrat cu avantaj minim pe tabela de scor la cel de-al doilea timeout tehnic al setului, 16-15. Imediat după reluare, gazdele și-au mărit avantajul și în cele din urmă au reușit să câștige setul de debut cu 25-22. Actul secund a debutat sub același aspect ca și cel inaugural. Oaspeții au avut avantaj de 3 lungimi la prima întrerupere tehnică, 5-8, iar la cea de-a doua întrerupere tabela indica 12-16. Leonardo Dalbosco și compania au reușit egalarea la punctul cu numărul 18, dar după egalare echipa gazdă a căzut inexplicabil în joc și oaspeții și-au trecut în cont setul cu 19-25, restabilind egalitatea pe seturi 1-1. Cel de-al treilea parțial a fost unul de coșmar pentru echipa și publicul sălăjan. Craiova a început setul în forță și a adus scorul la 0-6, iar la prima întrerupere tehnică a setului tabela indica un incredibil 1-8. Elevii lui Stoian Stoev nu au reușit să-și revină, astfel că tehnicianul echipei zălăoane a trimis în teren mai multe rezerve pentru a odihni jucătorii de bază în perspectiva seturilor 4 și 5. Astfel că cel de-al treilea parțial s-a încheiat cu un usturător 14-25 în favoarea oltenilor. Strategia adoptată de bulgarul Stoev a dat roade. Zălăoanii au început parțialul în forță și s-au desprins la 4 lungimi, până la primul time-out al setului, 8-4, iar până la cea de-a doua întrerupere tehnică, avantajul a crescut la 6 puncte. Finalul de set a găsit în avantaj echipa zălăoană, care s-a impus cu 25-17 și a trimis meciul în decisiv. Oltenii au dat mari emoții sălăjenilor în debutul ultimului act. Craiova a avut un start excelent în tie-break și s-au desprins la 3 lungimi, scor 1-4. Leonardo Dalbosco și colegii săi nu s-au lăsat intimidați de jocul oltenilor și au jucat cu multă ambiție, reușind să egaleze scorul la borna punctului cu numărul 5 după un atac în fileu al lui Laurențiu Lică, cel mai bun jucător din tabăra echipei oltene. Imediat după egalare, gruparea olteană s-a prăbușit, iar zălăoanii au profitat de degringolada din tabăra echipei adverse și au făcut punct după punct, terminând partida învingători, după 15-6 în decisiv. În urma victoriei obținute luni seara, scorul în finala campionatului a devenit 2-1, iar în această seară iubitorii voleiului din județ sunt așteptați de la ora 19:30 în sala sporturilor din Zalău, pentru a-și susține favoriții în meciul cu numărul 4.